Hai că dăm drumul la motoare încet, încet. Abia ne-am încălzit, suntem 2 ore în direct. Așezați-vă bine că de-abia de acum încep frumusețile. Și vine așa. Dane, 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 tu ești om de milioane, tu ești om de milioane. S-a blocat. Zia, mulțumim frumos, Zia Habibi. Asta vede oricine, au că ți-ai pus copiii bine. Elvis Figo, bine. Sorine, Sorine, Dumnezeu a fost cu tine. De puțin ai făcut mult, nu te-ai dat deloc bătut. Aici. Grație, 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 ți-ai văzut copiii, mamă, ți-ai văzut și nepoții. Nu contează. Mai bine unul, bine. Tata, bossul, bă! E nebunie în seara asta. Cel mai nebun live de pe platformă. Já Ramone pe Bari, să tu firma Zurali, să tu firma Zurali. Primim multe telefoane, multe dedicații. Să-ți ajute Dumnezeu ca să ții și drumul tău. N-am uitat noi ce-am vorbit, de-aia guță, de-a iubit. Poți să-mi iei, Doamne, ce vrei, dar lasă-mi copiii mei. Dacă vrei în viața mea, dar lasă-mi familia. Ovidiu, da Ovidiu, Ovidiu, da Ovidiu. Ovidiu, da Ovidiu. Așa m-am făcut mereu, să-i ajute Dumnezeu.